Unele persoane care vor să slăbească iau decizia de a renunța la pâine, considerând-o un aliment nepotrivit când ești la dietă. Ce te faci însă dacă adori mirosul de pâine caldă, textura crocantă și gustul atât de bun? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video voi analiza afirmația "pâinea îngrașă". Oare chiar îngrașă așa rău precum se crede? Cât ar trebui să consumăm în mod obișnuit și cât atunci când urmăm o cură de slăbire? Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul meu. Apasă și pe clopoțel ca să primești notificare imediat ce lansez un video nou. Mulți oameni se tem de pâine și de carbohidrați în general, dar acest lucru nu este justificat. Este adevărat că excesul de zahăruri simple poate favoriza creșterea în greutate, însă într-un regim alimentar echilibrat, mai mult de jumătate din calorii trebuie furnizate din carbohidrați. Pâinea nu e un pericol pentru siluetă atâta timp cât este consumată în cantități adecvate. Așadar, câtă pâine e bine să mâncăm? Cantitatea de pâine pe care e bine să o consumăm depinde mult de vârstă și nivelul de activitate fizică. Pentru o persoană sedentară, o cantitate optimă este de 3-6 felii pe zi, unde o felie cântărește în jur de 20-25 de grame. Sportivii pot mânca și mai multe felii de pâine, deoarece necesarul lor caloric zilnic este mai ridicat și au nevoie de o cantitate crescută de energie. Reține că 100 de grame de pâine au în medie 260 de kilocalorii. Noi românii suntem campioni la mâncat pâine. România este cel mai mare consumator de pâine din UE, consumul mediu pe cap de locuitor fiind de peste 90 de kg în ultimii 5 ani. Când e bine să mâncăm pâine? Este de preferat să consumăm pâine în perioadele din zi în care suntem activi, dimineața și la prânz, deoarece este o sursă rapidă de energie. Cei care fac mișcare seara o pot consuma și atunci. Totuși, ține cont că pâinea, ca de altfel orice aliment, își păstrează numărul de calorii indiferent de ora la care este consumată. Nu înseamnă că dacă mănânci pâine dimineața trebuie să exagerezi cu numărul de felii. Ce fel de pâine ar trebui să alegem? Este de preferat să alegem pâinea integrală, cu sau fără semințe, care este mai hrănitoare. Cererile integrale și alimentele preparate din acestea conțin toate părțile esențiale și nutrienții boabelor. În procesul de prelucrare se elimină doar părțile exterioare care nu se pot digera, rămânând intacte toate cele 3 componente ale bobului, pline de nutrienți: tărâțe, germeni, endosperm. Sunt o sursă excelentă de vitamine B, inclusiv acid folic, fier, magneziu, seleniu și fibre, care pot reduce riscul de boli cardiovasculare, diabet tip 2, cancer de colon, hipertensiune și obezitate. Carbohidrații rafinați, care se găsesc mai ales în pâinea albă, au o valoare nutrițională mai redusă și sunt utilizați rapid de organism. După ce consumi pâine albă, te vei simți energizat pe moment, dar în scurt timp vor apărea oboseala și senzația de foame. Pe termen lung, poate favoriza creșterea în greutate. Nu e o problemă dacă din când în când mănânci și pâine albă, mai ales dacă este de calitate, din ingrediente simple. Ai însă grijă la cantitate. Pâinea integrală conține carbohidrați complexi care cresc mai puțin glicemia și îți dau energie timp mai îndelungat, astfel că îți poți gestiona mai bine foamea pe parcursul zilei. Pe lângă energia furnizată, este o sursă bună de fibre, vitamine și minerale. Ca să alegi o pâine nutritivă, citește ingredientele. Nu te lua doar după scrisul mare de pe eticheta care promovează produsul ca fiind unul sănătos. O pâine cu făină integrală poate avea totuși ca prim ingredient făina albă și poate conține o cantitate foarte mică de făină integrală, caz în care nu este cea mai bună alegere. Conține fibre nu este o indicație despre cantitatea de fibre și nici despre alte ingrediente sau eventuali aditivi. În general, e bine ca pâinea să aibă ingrediente cât mai puține. Nu judeca o pâine exclusiv după culoare. Unii producători folosesc coloranți pentru a închide la culoare pâinea și a da senzația că este integrală sau neagră. Din nou, citește ingredientele pentru a vedea dacă făina este integrală sau nu. Atenție și ce pui pe pâine! Putem avea senzația că pâinea îngrașă deoarece o asociem mereu cu alimente calorice în cantități mari. Sandvișuri sau tartine cu unt, cașcaval, brânză grasă, untură, maioneză, mezeluri grase. Ca alternativă, optează pentru sandvișuri cu legume și fâșii de pui la grătar, cremă de brânză proaspătă sau hummus. Unele persoane exclud pâinea din alimentație, dar consumă zilnic covrigi, merdenele, gogoși și alte produse de acest fel. În general, acestea din urmă au un conținut mare de grăsimi și zahăr decât pâinea simplă, precum și un aport crescut de calorii. Dacă vrei să slăbești, deci să fii în deficit caloric, ține cont de acest lucru. În concluzie, pâinea, dar și făinoasele în general, sabotează multe diete doar pentru că este foarte ușor să le consumi în exces, nu pentru că îngrașă pur și simplu. Poți mânca pâine chiar dacă vrei să slăbești, dar ai grijă la mărimea și numărul porțiilor. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui clip și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.